tuturor, neața Alexandra, să nu vă mirați dacă vedeți că se întâmplă lucruri ciudate sau răsturnări neașteptate de situație. De asemenea, s-ar putea să fiți surprins de ideile care vă vin azi. Perfect! Este momentul să vă folosiți inspirația și creativitatea la locul de muncă sau în afaceri. Ar fi bine să țineți cont de sfaturile unei persoane mai în vârstă din familie. Taur, zi bună pentru realizări importante pe plan social și material. Profitați de ocaziile care apar pentru că aveți șanse să obțineți câștiguri frumoase. Gemeni, s-ar putea să întâmpinați dificultăți la serviciu din cauza că sunteți stresați de problemele bănești. Vă sfătuim să vă păstrați calmul, astfel puteți avea probleme cu sănătatea din cauza stresului. Rac, puteți face schimbări în casă sau să călătoriți. Vă sfătuim să nu investiți sume mari fără să vă consultați cu partenerul de viață pentru a nu risca o ceartă. Leu, aveți ocazia să faceți o schimbare importantă pe plan profesional, fie găsiți alt loc de muncă, fie sunteți avansat. Oricum, partenerul de viață nu este mulțumit pentru că va trebui să munciți mai mult. Fecioară, dimineața aflați o veste rea cu privire la o persoană cunoscută și sunteți nevoiți să vă schimbați programul. S-ar putea chiar să plecați într-o călătorie. Balanță, fiți mai prudent când vorbiți pentru că s-ar putea să nu vă puteți respecta promisiunile. După amiază vă simțiți mult mai bine în mijlocul familiei. Scorpion, o rudă apropiată vă invită la o petrecere în ultima clipă. Cheltuielile pe care sunteți nevoiți să le faceți vă depășesc și trebuie să vă împrumutați. Săgetător, după amiază plecați într-o călătorie în care aveți mari satisfacții pe plan social și financiar. Întâlniți o persoană care vă propune o colaborare nesperat de avantajoasă. Vă sfătuim să acceptați oferta. Capricorn, la serviciu au loc schimbări neașteptate, este posibil să se manifeste nemulțumirile acumulate în timp. Vărsător, sunteți nevoiți să faceți cheltuieli neprevăzute cu care partenerul de viață nu este de acord. Este posibil chiar să ajungeți la ceartă. Pești, este posibil să aveți dificultăți de comunicare cu colegii și cu prietenii. Vă recomandăm să nu vă precipitați, concentrați-vă asupra problemelor urgente. Eu vă doresc un weekend minunat pe luni!